TikTok. Să-i dăm drumul. Fac videoclipul ăsta pentru că efectiv n-am ce face, în primul rând. În al doilea rând, dacă îl vedeți pe ăsta pe canalul meu, înseamnă că am făcut ceva în el, s-a întâmplat ceva. Dacă nu așa, e... Andra, ok. Da, și gen... Hey yo, my best friend's rich check. Nu, dar știți ceva? Gen, o să opresc filmarea și o să dau la când găsesc ceva interesant, zic. Ok, am găsit ceva. Doar uitați-vă. N-aveți cuvinte, explic și eu. Cât de bună este făcut asta. Stați. Adică i-a dat sobi. Dacă vă întrebați, bă, cum arătă acum Trip de la Nickelodeon? Nu v-ați gândit niciodată dacă are vocea, nu? Dar nu. Adică eu cred că el e, nu? Sper că nu e nimic editat. Dar seamănă prea bine. Uite, aici, deci, e el. E el. Dar cum el e, nu vine să cred că l-am găsit pe Trap-ti-dubi-dubi-dam. Mulți urmăritori. Dați un like pentru el, adică nu doar inima. Like. N-are picioare. Like. Știți chestia de pe TikTok? Hai să facem numărul de like, de inimi cu același de comentarii. Doar uitați-vă la like-uri și la comentarii la acest TikTok. Da. Da. N-am cuvinte. Iubita mea e somnambulă și umblă noaptea după 12 jumate. Ziceți voi că nu v-ați gândit la așa și nu v-ați gândit voi la 12 noaptea. Deci, da, nu, deci, nu,